Acest curs este doar unul dintre produsele incluse în proiectul DigiFast dezvoltat de Ready Serbia, Inovațiu Biuras Lituania și Amrita Ungaria. Acesta se bazează pe concluziile raportului privind competențele digitale ale tinerilor și cerințele industriei, realizat cu diferite grupuri țintă din 4 țări europene. Pentru cei care nu sunt familiarizați cu acest concept, marketingul digital poate părea descurajator. Cu toate acestea, luați în considerare natura omniprezentă a internetului în viața noastră de zi cu zi. Din momentul în care ne trezim și până când ne culcăm, consumăm conținut digital sub diverse forme. Fie că citim știri pe o aplicație de smartphone sau urmărim un tutorial pe YouTube. Fiecare dintre aceste interacțiuni reprezintă un punct de contact pentru comercianții digitali, pentru a interacționa cu publicul lor. Definiția și importanța marketingului digital. Marketingul digital este componenta de marketing care utilizează internetul și tehnologiile digitale online, cum ar fi computerele desktop, telefoanele mobile și alte medii și platforme digitale, pentru a promova produse și servicii. Marketingul digital se referă la utilizarea strategică a canalelor și tehnologiilor digitale pentru a comunica cu clienții potențiali și actuali, pentru a promova mărcile, pentru a crește vânzările și pentru a îmbunătăți prezența online. De ce este acest lucru important? Marketingul digital a devenit indispensabil în peisajul de afaceri modern datorită puterii sale de a ajunge, a capacităților de direcționare și a rentabilității. Eliminând barierele geografice, permite întreprinderilor să acceseze piețele globale fără a fi nevoie de o expansiune fizică, deschizând o lume de oportunități de creștere și diversificare. Precizia campaniilor țintite permite eforturi de marketing extrem de personalizate, asigurându-se că mesajele sunt văzute de un public specific definit, ceea ce sporește semnificativ eficiența și impactul strategiilor de marketing. Povestirea cu ajutorul datelor transformă cifrele brute și adesea neimplicative într-o narațiune captivantă, care nu doar că informează, dar și inspiră și motivează acțiune. În acest modul vom explora cum să comunicăm eficient informațiile de marketing prin date pentru a asigura acceptarea și a atinge obiectivele de marketing. Importanța clarității în vizualizarea datelor. Primul pas în crearea unei povestiri eficiente cu date este asigurarea clarității. Vizualurile trebuie să fie simplu de înțeles și să comunice informațiile cheie fără a supraîncărca spectatorul. Utilizarea etichetelor clare, a unui format consecvent și a unei palete de culori adecvate sunt esențiale pentru a facilita înțelegerea. Este important să ne adaptăm complexitatea vizualurilor în funcție de expertiza tehnică a publicului nostru, astfel încât fiecare privitor să poată urmări și înțelege mesajul fără eforturi suplimentare. Selectarea graficului potrivit. Alegerea tipului de grafic este crucială pentru a spune povestea potrivită. Diagramele cu bare sunt excelente pentru comparații. Diagramele cu linii ilustrează tendințele în timp, iar diagramele de dispersie sunt utile pentru a arăta corelațiile. Deși diagramele circulare sunt populare pentru a arăta relații parte la tot, acestea pot fi înșelătoare și greu de interpretat când seturile de date sunt complexe și este mai bine să le evităm când prezentăm informații detaliate sau nu foarte clare. Interactivitatea în explorarea datelor. Oferirea de vizualizări interactive, cum ar fi tablourile de bord cu funcții de detaliere, permite publicului să exploreze datele pe cont propriu, oferindu-le oportunitatea de a înțelege mai profund și personal contextul și detaliile. Putem folosi instrumente ce se pot dovedi resurse valoroase pentru crearea de rapoarte interactive care pot îmbogăți experiența utilizatorilor și le pot stimula curiozitatea și angajamentul. Construirea unei narațiuni prin date. Orice poveste eficientă începe cu o întrebare sau o problemă clară. În contextul datelor, acest lucru înseamnă a identifica și a structura prezentarea în jurul unei teme centrale, folosind datele pentru a susține narațiunea și a dezvălui informații cheie. Povestirea ar trebui să culmineze cu un apel clar la acțiune, încurajând publicul să răspundă pe baza informațiilor prezentate. Umanizarea datelor. Pentru a face datele să rezoneze cu publicul la un nivel emoțional, este eficient să includem anecdote relatabile sau studii de caz. Aceste povești umanizează cifrele și ajută publicul să înțeleagă impactul real al datelor printr-o conexiune personală și palpabilă. Povestirea datelor devine nu doar o prezentare de fapte, ci o narațiune care spune o poveste despre persoane reale și experiențele lor. Așa cum v-am spus anterior, focalizarea pe întrebarea și ce dacă. Trebuie să trecem dincolo de simpla prezentare a datelor și să ne concentrăm pe semnificația și impactul acestora. Este crucial să explicăm de ce aceste date sunt importante și ce poate învăța sau cum poate acționa publicul pe baza acestor informații. Această abordare transformă datele din cifre statice în unelte dinamice
de schimbare și acțiune. Adaptarea rapoartelor pentru audiențe specifice. Când pregătim rapoarte, este esențial să considerăm nevoile și nivelul de cunoștințe al audienței noastre. Pentru directori, rapoartele ar trebui să se concentreze pe rezumate vizuale și concluzii cheie care subliniază ROI-ul și impactul strategic, în timp ce membrii echipei de marketing ar putea necesita detalii mai tehnice pentru a înțelege și aplica înțelegerile din datele colectate. Caracteristici interactive pentru mai multă implicare. Încorporarea elementelor interactive în rapoarte, cum ar fi graficele pe care se poate face click și linkurile încorporate, încurajează o explorare mai profundă și susține un angajament continuu din partea audienței. Acestea oferă o modalitate pentru utilizatori de a interacționa direct cu informațiile și de a descoperi la propriu profunzimile datelor. Accesibilitate și partajabilitate. Este crucial să ne asigurăm că rapoartele noastre sunt accesibile pentru toți utilizatorii, inclusiv pentru cei cu deficiențe de vedere, și că pot fi ușor partajate pe diverse platforme. Acest lucru maximizează potențialul de distribuire și impactul informațiilor noastre, atingând un public mai larg și facilitând discuții productive în rândul diverselor audiențe. Prezentarea eficientă a datelor. O prezentare de date eficientă este esențială pentru transmiterea corectă și convingătoare a informațiilor. Practica prezentării, inclusiv pronunția clară și utilizarea strategică a pauzelor, permite publicului să digere și să proceseze informațiile prezentate. Utilizarea vizualurilor captivante, care sunt suficient de mari și clare pentru a fi ușor vizibile de la distanță, este de asemenea crucială pentru a menține atenția și interesul publicului. Sesiuni interactive de întrebări și răspunsuri. După prezentarea principală, este benefic să oferiți o sesiune de întrebări și răspunsuri, unde publicul poate să clarifice nelămuriri sau să exploreze mai adânc subiectele de interes. Acest lucru nu doar că încurajează participarea și implicarea audienței, dar și oferă oportunitatea de a evidenția și detalia aspecte ale datelor care nu au fost acoperite complet în prezentare. Pregătirea pentru aceste sesiuni, prin anticiparea întrebărilor posibile și pregătirea răspunsurilor detaliate, poate crește încrederea și eficacitatea comunicării. Comunicarea datelor pentru obținerea acordului. Înțelegerea profundă a părților interesate și a punctelor lor de interes este crucială pentru comunicarea eficientă a datelor. Prin încadrarea narațiunii noastre în jurul obiectivelor și rezultatelor pe care le doresc părțile interesate, putem crea o conexiune mai puternică și mai relevantă. Demonstrând cum datele susțin obiectivele de afaceri și oferind soluții concrete bazate pe aceste informații, putem facilita o mai bună acceptare a propunerilor și strategiilor noastre. Conectarea datelor cu valoarea de afaceri. Este esențial să arătăm cum informațiile pe care le prezentăm se traduc în beneficii tangibile pentru afaceri. Acest lucru poate include demonstrația creșterii potențiale a vânzărilor, eficientizarea proceselor sau îmbunătățirea satisfacției clienților. O comunicare clară a acestor beneficii poate transforma percepția datelor de la cifre reci la instrumente valoroase pentru deciziile strategice. Anticiparea obiecțiilor și pregătirea răspunsurilor. Fiind pregătiți să răspundem la obiecții și să oferim contrapuncte solide bazate pe date, este vital pentru a menține integritatea și credibilitatea argumentelor noastre. Înțelegerea îngrijorărilor părților interesate și pregătirea răspunsurilor adecvate ne ajută să navigăm prin discuții dificile și să menținem discuția pe un curs constructiv și orientat către soluții. Stăpânirea artei povestirii datelor nu este doar o competență tehnică, este o abilitate esențială de comunicare, care poate influența deciziile strategice și poate mobiliza acțiune în organizații. Prin transformarea datelor în narațiuni convingătoare, putem inspira nu doar înțelegerea, ci și acțiunea, ducând la implementarea de strategii eficiente și la atingerea obiectivelor de marketing. Astfel, datele nu mai sunt simple cifre pe o pagină, ci devin povestiri care modelează viitorul afacerilor.